Am plecat de jos. Visul meu a fost să ridic o companie puternică. Am reușit acest lucru. Ce am făcut pentru mine, vreau să fac și pentru tine. Și pentru cartierul nostru, în care am crescut și m-am format. Vreau să-i redau strălucirea de odinioară. Sunt omul tău. Viorel Blăjuț, deputat. Colegiul 12, Nicolina Poduroș. Voi susține orice inițiativă legislativă care va fi benefică pentru pensionari. Să nu ne mai umilim părinții și bunicii. Votul tău înseamnă viitorul nostru. Votează Florin Boca, senator. Centrul Universitar Medical Ieșan este fără un spital de urgență. Puteți să-i mulțumiți doamnei Popa. Este distrugătoarea spitalelor din Iași, este cea care a tăiat salariile medicilor și ale profesorilor. Este cea care astăzi încearcă să vă mintă și să spună că iubește Iașul. Votați-l pe domnul senator Boca. Echipa de la urgență va salva viața în fiecare zi și în fiecare noapte. Echipa pe care o facem astăzi va face pentru Iași un nou spital de urgență. Suntem o echipă. Votul tău înseamnă viitorul nostru. Votează Florin Boca, senator. Poporul s-a săturat de vechea clasă politică. În Parlament avem nevoie de oameni tineri, de oameni noi. Deputatul trebuie să fie un om de valoare. Trebuie să lupte pentru noi toți. Trebuie să ne spună adevărul. Trebuie să ne facă dreptate. Ieșenii știu cine va fi noul deputat din Colegiul 11. Prin mine, vocea ta se va auzi în Parlament. Bine v-am găsit, stimați telespectatori. Îl salut și spun bun venit în direct aici la Prima TV Iași domnului Vlad Hogea, candidat Camera Deputaților din partea Partidului Poporului Dan Diaconescu, Colegiul 11 CUG. Bine ați venit! Bună ziua, bine ne-am regăsit! Suntem la final de campanie, până dimineața la 7 încă mai puteți dialoga și pe televiziune, dar și... Da, iată ce plăcut am început. Cum a fost după 30 de zile? Această campanie electorală am început-o tot la Prima TV Iași, tot la un ceai cu Petru Frăsilă și iată că ultima zi de campanie ne surprinde tot aici, într-o atmosferă plăcută, alături de foarte mulți oameni care ne-au văzut pe tot parcursul comunicării noastre publice și care au înțeles că mesajul nostru este unul pozitiv. Eu nu am făcut o campanie cu atacuri la persoană, nu m-am legat nici de familie, nici de copii, nu m-am legat nici de viața privată a nimănui. Consider că acestea sunt lucruri care nu trebuie să mai aibă loc într-o luptă bărbătească, chiar dacă ea se declanșează și are loc pentru o funcție de deputat sau de senator. Am făcut o campanie în care mi-am expus cine sunt eu. Iată pliantul meu și al colegului Alina Ivănoae, care merge în tandem cu mine la Senat, și iată ce conține el la interior. Biografia mea și biografia lui Alin. Nu promisiuni electorale, ceea ce suntem. Pentru că de prea multe ori s-a vorbit în această campanie electorală despre ce vor face oamenii politici. Eu nu prea am încredere în promisiuni de astea cu termen de garanție redus, doar 30 de zile pe durata campaniei, și atunci când oamenii pe 9 decembrie seara deschid acea cutie de medicamente care ar trebui să fie un panaceu, adică un leac universal, constată că ele sunt expirate și care au avut valabilitate doar pe durata campaniei electorale. Noi am mers în fața oamenilor cu ceea ce reprezentăm noi ca ieșeni, ca oameni tineri, ca oameni ai schimbării și chiar, iată, o să fac publică și imaginea paginii buletinului de vot în care sunt și eu. Pe 9 decembrie e ziua ta, votează, pune ștampila destinului tău. Eu sunt pe poziția 4 pe buletinul de vot. Prima pagină înseamnă asta? Da, e prima pagină de candidați. Mă găsiți pe poziția 4, al doilea rând, aici în dreapta, Partidul Poporului Dan Diaconescu. Este logo-ul, este stema noastră electorală și numele meu complet, Hogea Vlad Gabriel.
Ștampila a votat, o vor aplica membrii, simpatizanții mei și ai noștri, cei pe care îi îndemn să nu stea în casă, pentru că e foarte important să vină la vot pe 9 decembrie. Ceea ce spun sondajele de opinie sunt chestiuni relative. Eu îi îndemn și pe oamenii noștri din secțiile de votare, pe oamenii noștri din teren, să nu se uite la ce vor arăta exit pollurile într-un fel sau altul, chiar dacă ne arată pe noi cu 51%, să nu se bazeze pe asta, ci să stea până la capăt, să se numere corect voturile, să aibă loc un scrutin cinstit. Avertizez pe această cale că orice persoane care încearcă să fraudeze aceste alegeri, să dea mită electorală, vor fi atent supravegheate de organele statului și nu va scăpa nimeni, nici cel ce dă mită electorală, nici cel ce ia. De data asta este atenția și națională și internațională asupra alegerilor parlamentare și, Doamne ferește, bat în lemn ca la Iași să ia cineva de la vreun contracandidat de-al meu, pentru că nu suntem nici noi novici în chestiuni de acestea și ne vom apăra așa cum vom putea. Da, eu sper că alegerile vor avea loc pe bune, chiar dacă disperarea e mare și iată și sunt și surprize pe final de campanie. Nu se aștepta nimeni, domnul Frăsilă, și am aici reperele din presă, pentru că nu vrem să dăm loc la drepturi la replică și atunci nu mă voi exprima eu despre ceea ce spun, ci am reperele de la conferința de presă de ieri a domnului primar Gheorghe Nichita, președintele PSD Iași și copreședinte al USL, care, iată ce spune de pildă Ziarul de Iași, în conferința de presă, încercând să-l laude pe Nicolae Rățoi, edilul l-a criticat pe candidatul PNL din Colegiul 11, Grigore Crăciunescu. Bun, să zicem că e rău intenționat Ziarul de Iași. Iată ce spune Bună ziua Iași. Primarul Gheorghe Nichita l-a făcut cu ou și cu oțet pe Grigore Crăciunescu, candidatul liberal pentru deputăție în Colegiul 11 CUG. Cităm din articol. Candidatul USL de pe Colegiul CUG, Grigore Crăciunescu, a fost descris drept incompetent de primarul Gheorghe Nichita. La o conferință de presă, edilul Iașului a vorbit minute în șir despre lipsa de calități administrative ale fostului primar liberal din Pașcani. Cităm din domnul Nichita. După ce nu a mai fost Rățoi primarul orașului, Pașcaniul a fost adus aproape de faliment, a declarat ieri primarul Nichita, făcând referire la liberalul Grigore Crăciunescu, actualul coleg din USL, cel care l-a succedat în fotoliul de primar pe Nicolae Rățoi. Cităm din site-ul Express.ro. Nichita Dixit. Crăciunescu incompetent a falimentat Pașcaniul. Luat de avântul de a explica de ce PSD-istul Nicolae Rățoi depășește la Pașcani scorul electoral al USL, primarul de Iași l-a ciufulit grav pe celălalt candidat al USL, și anume Grigore Crăciunescu, pășcăneanul care candidează în Colegiul 11 CUG la funcția de deputat. Cităm din domnul Nichita. Numai după ce pășcănenii l-au pierdut pe Nicolae Rățoi ca primar, și-au dat seama ce gospodar bun a fost, căci după el a venit altul, care a băgat Pașcaniul în faliment. Și tot în acel articol, în toată luna noiembrie, DNA-ul s-a aflat la Pașcani pe urmele primarului Grigore Crăciunescu, anchetând modul cum a făcut acesta să dispară sume imense de bani. Conducerea actuală a primăriei, atenție, formată din PSD-ști, că e domnul Dumitru Pantazi, primar ales în iunie acolo, de la PSD, susținând că ar fi vorba de aproximativ 450 de miliarde de lei vechi. Și în sfârșit, al patrulea site, jurnalvirtual.ro, Nichita îl trosnește pe liberalul Crăciunescu cu doar 3 zile înainte de alegeri. Citat. După ce a venit primar la Pașcani, oamenii plângeau după Rățoi. 4 ani, orașul a fost în faliment. Iată o lovitură năprasnică, eu aș putea spune o lovitură de grație, pe care domnul Crăciunescu, puțină lume anticipa asta, o primește chiar de la USL. De altfel am prezentat într-o emisiune anterioară și ziarul USL Iași, ziarul Iași Plus, l-am aici pe undeva, care, surpriză totală, acesta este ziarul USL-ului, îi prezintă pe toți candidații la deputăție și la senat din municipiul Iași, Iacoban, Cristina Nichita, Emacu, Burlea, Mihaela Popa. Nu este nicăieri domnul Grigore Crăciunescu. Așadar, ca să fim expliciți, domnul Crăciunescu nu beneficiază de sprijinul politic al USL Iași în această campanie electorală. Și pe principiul minimizării pierderilor, adică să-și păstreze șansele oamenii mai competenți, care în alte
zone din județ ar putea să ia mandatele cu 51%, aceia nu mai sunt amestecați în imaginea de ansamblu a USL-ului cu cel mai slab candidat al lor, care este în colegiul 11 Cug. Domnul Crăciunescu a fost abandonat pe final de campanie. Sunt foarte multe sondaje făcute în această perioadă. Cu siguranță conducerea USL s-a raportat la acele sondaje. Și mai e o chestiune. Ieri domnul Nichita a prezentat o serie de sondaje pe colegii care îi dădeau cu 51% pe o serie de candidați ai USL-ului. Nu a fost prezentat sondajul din colegiul 11. Oare de ce n-a fost prezentat? Dacă domnul Crăciunescu ar fi avut peste 50%, în mod normal USL-ul s-ar fi mândrit cu performanța domnului Crăciunescu. Da, pera contrario, adică exact invers, presupunem, sau ar fi de presupus, că domnul Crăciunescu nu întrunește 50%, din moment ce nici măcar USL-ul, mai dând acolo 3-4% în sus la sondaj, că știți cum se fac sondajele astea, se mai și ajustează așa pe ultima 100 de metri, ar fi putut să-i mai dea 3-4% ca să ajungă la 50%, dar probabil e mai depărtat în jos de acele 50%. E foarte interesant că un liberal în colegiul Cug, și noi am tot spus-o de vreo 30 de zile încoace că a fost o gafă politică importantă a USL-ului, un liberal în colegiul Cug, iată, pierde chiar dinainte alegerile, pentru că și din Pașcani fiind și aparținând unui partid care niciodată nu a avut mai mult de 9-10% în municipiul Iași, e defavorizat. Acolo e nevoie de un om de stânga, întâmplător sau nu, eu sunt singurul om de centru-stânga candidat în alegeri în colegiul 11 Cug. Este o zonă muncitorească cu foarte multe nevoi sociale. Ei, nefiind domnia sa aici, eu nu v-am întrerupt, dar în același timp... Am preferat să dau citate ca atare, nu să vin cu nu un atac opinii personale, ci mai degrabă o constatare. Este o constatare a ceea ce s-a întâmplat, este o chestiune realistă, privită, care poate fi verificată pe respectivele instituții de presă de către oricine. Una peste alta, cum considerați, cum evaluați până la urmă toată perioada de campanie? Pentru că, mă rog, e ultima zi, până mâine dimineața la 7, mai puteți fi prezenți. A fost ciudată, pentru că, iată, pe de o parte noi am înțeles să ne facem o campanie cu multă comunicare și asta însemnând televiziune, radio, presă proprie, presă independentă și mai ales foarte multe întâlniri cu oamenii, domnul Frăsilă, pentru că am strâns mii de mâini, multe mii de mâini în această campanie electorală. Se spune că o mână strânsă înseamnă apropierea dintre omul politic și cel pe care îl va reprezenta respectivul candidat dacă va obține mandatul. De prea multe ori politica în Iași și în România se desfășoară în spatele unor uși închise. Eu am venit și cu acea propunere ca ieșenii din Colegiul Cug să fie invitați la Palatul Parlamentului, la Casa Poporului, pe cheltuiala mea, după 9 decembrie, să asiste, să vadă pe viu cum are loc acolo bătălia politică reală în Senat și în Camera Deputaților. Pentru că ceea ce se trunchează în câteva secunde într-o emisiune de știri sau ceea ce spun politicienii la televizor că ar fi făcut în Parlament în ziua sau în săptămâna respectivă, reprezintă un adevăr parțial. Eu cred că oamenii au dreptul să cunoască ce fac cei care pe banii lor sunt senatori, deputați sau miniștri. Da, mie mi s-a părut o competiție parcă mai fermă, mai dură, o campanie mult mai atipică decât cele pe care le-am văzut noi din 2000, mai ales că ați fost 8 ani parlamentar. E atipică și din un alt punct de vedere. Sunt alegeri uninominale, eu candidez împotriva domnului Crăciunescu și a doamnei Dobre, dar nicio televiziune din Iași nu a reușit să-i aducă măcar pe 2 din cei 3, să zicem că nu veneau toți 3 deodată, dar măcar 2 din cei 3 la aceeași masă, într-o dezbatere. Și asta cred că nu e din vina mea, eu permanent am spus că pe spațiul meu de antenă, oriunde, și la televiziunile private și la televiziunea publică, îi invit să participăm la aceeași masă într-o dezbatere pe contra candidații mei, dar probabil unii se ascund. Unora le este rușine de trecut, de prezent, sau preferă să zâmbească doar din meșuri, panouri, bannere, afișe. Însă, o campanie electorală poți să o duci și așa. Domnul Crăciunescu poate fi absent din această campanie și să stea doar pe meșuri. Dar după 9 decembrie, ieșenii din Colegiul 11 nu se vor putea mulțumi doar cu meșul domnului Crăciunescu
arborat pe biroul domniei sale de la Pașcani, pe biroul parlamentar de la Pașcani. Va fi extrem de greu să fie o navetă din Colegiul 11 CUG la Pașcani pentru niște pensionari, pentru niște șomeri, pentru niște studenți sau elevi sau angajați sau poate agenți economici care ar vrea să poarte o mică conversație cu deputatul lor de CUG. Și atunci 75 de kilometri dus, 75 de kilometri întors, e un pic anormal pentru normalitatea relației dintre parlamentari și cei pe care îi reprezintă. Ar fi fost mult mai normal ca domnul Crăciunescu să se bată acolo la Pașcani din partea unei formațiuni politice, pentru că fiecare din noi trebuie să candidăm acolo, cum spunea Aristide Buhoi odată, unde au băut prima apă. Domnia sa din 73 la Pașcani, eu sunt la Iași. Eu nu m-am mutat nicăieri. Nu candidez la Pașcani în colegiul domnului Rățoi. Așa și domnul Crăciunescu. Dar asta ține de strategia fiecăruia și cred că ieșenii vor discerne cel mai bine oamenii care sunt buni, oamenii care sunt răi, într-o perioadă în care, din păcate, nevoile sunt foarte mari. Domnul Frăsilă, sunt sute de mii de români care au datorii restante, nu datorii curente, datorii restante la bănci, pe credite contractate, mai ales înainte de 2008. Sunt foarte mulți români care au datorii la întreținere. Au venit la mine o doamnă în vârstă de 80 și ceva de ani cu lacrimi în ochi, care are 60 de milioane la întreținere datorie și are 5 milioane pe lună pensie. Cum va putea acea bătrână vreodată să-și achite datoria? Va fi scoasă din casă, că vin executorii peste ea. Noi am venit și am propus o chestiune umană, nu electorală, o chestiune umană. Un termen de grație de 12 luni, în care cei care au datorii restante la bănci sau, prin extensie, la asociațiile de proprietari pentru cheltuielile de întreținere, să nu plătească nimic în acest an, pentru ca oamenii să se capitalizeze, să acumuleze niște bani. Nimeni nu vrea să-i dea afară din case, nimeni nu vrea să le ia autoturismele sau televizoarele sau electrocasele cumpărate. Lumea trebuie să beneficieze de un mic răgaz ca să se chivernisească, să poată plăti. Că majoritatea celor care au datorii sunt buni platnici. Nu sunt oameni care țin banii la ciorap și nu vor să plătească. Iar statul, repet, din această perspectivă, trebuie să fie uman, trebuie să fie alături de cetățean, nu împotriva lui. Nu este un război între instituția statului, care să pună 113 taxe și impozite cum sunt acum, și de cealaltă parte a baricadei să fie cetățeanul care permanent să dea cu cocktailuri Molotov în direcția de finanțe publice sau nu știu unde. Nu. Trebuie o apropiere între tot ce înseamnă statalitate și tot ce înseamnă individ. Da, sunt multe de făcut și dumneavoastră sunteți și doctor în istorie, sunteți, mă rog, un om instruit, ați fost politician și, mă rog, ați rămas, dar ați fost deputat, 8 ani, pardon, 2 mandate. 2000-2008, cel da, mai tânăr sunt multe din istorie. necesități, dar iată, mai sunt vreo 8 minute până la finalul dialogului nostru. Dacă mai sunt alte lucruri de precizat. Aș vrea să discutăm și despre o chestiune care e dureroasă pentru noi ca români în general. Vedeți, au trecut 22 de ani de la Revoluție și există o structură, nu pot numi partid politic pentru că nu e partid politic, care permanent a rămas la guvernare. Uniunea Democrată Maghiară din România. Și mulți dintre românii noștri, că patriotismul nu ține doar de Ardeal. În Moldova, patriotismul nostru ne-a ținut în picioare de-a lungul istoriei și ar trebui să ne mai țină. Și sunt mulți care au spus, dom'le, ce-i de făcut ca să nu intre UDMR-ul la guvernare mereu? Că în Parlament a fost tot timpul. Acum, în 2012, contextul e ușor ciudat. Pentru că pe lângă UDMR, la alegerile parlamentare candidează și PPMT, Partidul Popular Maghiar din Transilvania. E acea formațiune care a fost creată sub umbrela episcopului Laszlo Tőkés. Și acum există o concurență între cele două formațiuni. Și o să vedeți unde ajung. În județul Mureș, acel județ afectat de conflicte interetnice încă din anii 90, un județ cu probleme, și în care populația este jumătate de etnie română, jumătate de etnie maghiar. În județul Mureș există un colegiu uninominal la Camera Deputaților, care se cheamă simbolic Miercurea Nirajului, pentru că orașul Miercurea Nirajului e cea mai importantă așezare din colegiul respectiv, în care, din partea UDMR, candidează domnul Laszlo Borbély, personalitate binecunoscută, fost ministru, parlamentar încă din 1990,
Acum am înțeles că e implicat în niște scandaluri de corupție, are niște dosare pe rol, în fine, nu sunt terminate. Pe PMT, în colegiul respectiv, l-a băgat pe un alt domn Laszlo Görghi. Deci pe lângă Laszlo Borbély candidează Laszlo Görghi. Voturile maghiare se împart, pentru că influența lui Laszlo Tőkés în Ardeal, un alt Laszlo, iată al treilea, e foarte mare. Și voturile maghiare se duc și spre UDMR, care, cum s-ar zice, fracțiunea conservatoare, clasică a comunității maghiare din România, dar și spre zona lui Tőkés, care e fracțiunea mai revoluționară, mai radicală, mai dinamică. La Senat, în tandem cu domnul Laszlo Borbély din Colegiul 5, la Senat în Colegiul 2, candidează Marco Bela, de asemenea o personalitate marcantă a UDMR-ului, președinte al UDMR pe țară ani de zile. Domnul Frăsilă, unde vreau să ajung? S-au făcut simulări asupra împărțirii mandatelor pe alegerile parlamentare din 9 decembrie 2012. Și s-a constatat că sunt două formațiuni în România care pot câștiga colegiile uninominale, multe dintre ele, cu jumătate plus 1. Și acele două formațiuni sunt USL și UDMR. UDMR-ul poate câștiga în zonele locuite de maghiari, deci în niște județe din Ardeal. USL-ul, de asemenea, prin forța electorală pe care o are, poate câștiga un număr de colegii cu jumătate plus 1, indiferent unde în România. Și s-a mai constatat așa, unde nu câștigă USL-ul cu jumătate plus 1, deci candidatul USL e sub 50%, nu ia mandatul. Și unde nu câștigă UDMR cu jumătate plus 1, iarăși nu ia mandatul. Și atunci voturile se redistribuie. Toată lumea a auzit de acea redistribuire. Voturile, m-am uitat pe site-urile de specialitate și am consultat și niște specialiști. Și o spun în premieră chestiunea și mi-o asum. Voturile din CUG, de la domnul Crăciunescu de la USL, domnia sa nefăcând 50%, se duc în Colegiul 5 din Mureș la UDMR. Deci cu cât votează mai mulți ieșeni cu domnul Crăciunescu de la USL în Colegiul 11 din CUG, cu atât are șansă mai mare domnul Laszlo Borbély, care e amenințat de concurența de la partidul lui Laszlo Tőkés, cu atât are domnul Laszlo Borbély de la UDMR din Colegiul 5 Mureș șansă să prindă un mandat în plus în Parlament. E o chestiune extrem de perversă, o chestiune la care cei care au făcut legea actuală, sigur, nu s-au gândit, că algoritmul e atât de complicat, încât nu poți să calculezi fiecare mandat, cam unde iese, ce iese, că nu știi cum votează oameni. Dar colegiul ăsta 11 din județul Iași fiind cu cea mai mică prezență la vot, cu cât votează mai mulți cu domnul Crăciunescu, cu atâta îi mărește șansele domnului lui Laszlo Borbély. E o chestiune ciudată și iată cum românii din Moldova, care erau tentați să voteze cu USL-ul în Colegiul 11 CUG, de fapt fac jocul UDMR-ului ca să mai intre odată Laszlo Borbély în Parlament. Nu cred că ar fi de dorit. Eu personal, ca naționalist, ca om atașat de valorile naționale, aș face orice ca UDMR-ul să nu mai fie la guvernarea acestei țări. Bun, asta ține numai de alianțele care se vor face de luni încolo. Dar și de voturile acestea care la redistribuire pleacă de colo-colo. Mai sunt 4 minute. Să revenim la vot, la prezența pe nouă a oamenilor din colegiul dumneavoastră. E foarte importantă prezența la și vot, unde anume vă găsește lumea? Lumea ne găsește pe buletinul de vot, pe poziția a 4-a. Aici suntem. Aici sus e domnul Crăciunescu, aici în dreapta e doamna Dobre, aici sub domnul Crăciunescu, vedeți că ei se simt foarte bine împreună, este domnul Antal Atila de la UDMR și aici lângă UDMR sunt eu, Hogea Vlad Gabriel, numele complet, de la Partidul Poporului Dan Diaconescu și acesta este semnul nostru electoral. Da? Deci mă găsește pe poziția 4, pe buletinul de vot, imediat cum deschide buletinul, aici sunt, la mijlocul buletinului, în dreapta, e numele meu, este stema partidului, este numele partidului, deci pot fi identificat cu ușurință. Atenție să ștampileze în interiorul pătrățelului, e foarte important, că dacă ștampilează în afara pătrățelului, după aceea sunt probleme când se numără voturile. Deci undeva pătrățelul e destul de mare, sau dreptunghi mai bine zis. Acest dreptunghi este destul de mare, ștampila de vot este micuță, așadar este loc în interiorul acestui dreptunghi, membrii, simpatizanții noștri, cei care cred în schimbare în județul Iași, cei care nu vor ca UDMR-ul să intre în Parlament
votându-se domnul Crăciunescu de la USL, să mă voteze pe mine aici pe poziția a 4-a. Este ultimul mesaj de campanie electorală, un mesaj de încredere și pentru oamenii tineri și pentru oamenii la mijlocul existenței lor și pentru oamenii mai în vârstă. PPDD este un partid al tuturor categoriile sociale. Încercăm din toate puterile schimbarea în bine a Iașului și a țării, dar, domnul Frăsilă, nu putem singuri. Iar ieșenii trebuie să înțeleagă că odată la 4 ani, făcând un minim efort de 15-20 de minute, drumul până la secția de votare, operațiunea de votare ca atare și drumul înapoi spre casă, ei își pot schimba destinul pentru 4 ani. Așadar, să pună ștampila, cum scrie aici, pune ștampila destinului tău, să pună ștampila destinului lor și din această lume și din această viață, din păcate, cenușie, umbrită de atâtea nedreptăți și de atâtea dureri, să se îndrepte către un viitor mai bun, cu oameni politici care vor fi de găsit și după 9 decembrie, care nu vin de niciunde și nu pleacă nicăieri, ci sunt aici, oameni ai locului, oameni identificabili și oameni care vor cu adevărat ca Iașul să redevină capitala Moldovei. Eu vă mulțumesc și vă doresc succes. Mulțumesc și eu. Doamne ajută! Stimați telespectatori, a fost domnul Vlad Hogea, candidat din partea Partidului Poporului Dan Diaconescu pentru Colegiul 11 Cug, Frumoasa, Bularga, Socola, Poatie, Camera Deputaților. Bucium, Camera Deputaților. Succes dumneavoastră, un gând bun și dumneavoastră, celor care ne urmăriți la această oră. Publicitate și apoi continuăm promovarea noastră electorală, de altfel ultima zi cu care o să și încheiem cele 29-30 de zile de dialoguri care nu pot fi decât utile pentru a vă cunoaște candidații din colegiul dumneavoastră. Petru Făsilă vă mulțumește pentru atenție. Revenim. Poporul s-a săturat de vechea clasă politică. În Parlament avem nevoie de oameni tineri, de oameni noi. Deputatul trebuie să fie un om de valoare. Trebuie să lupte pentru noi toți. Trebuie să ne spună adevărul. Trebuie să ne facă dreptate. Ieșenii știu cine va fi noul deputat din Colegiul 11. Prin mine, vocea ta se va auzi în Parlament. Am plecat de jos. Visul meu a fost să ridic o companie puternică. Am reușit acest lucru. Ce am făcut pentru mine, vreau să fac și pentru tine și pentru cartierul nostru, în care am crescut și m-am format. Vreau să-i redau strălucirea de odinioară. Sunt omul tău. Viorel Blăjuț, deputat. Colegiul 12, Nicolina, Poduroș. Să sprijinim familiile tinere care au nevoie de o locuință. Cartierele viitorului înseamnă dezvoltarea la nivel european a orașelor din România. Votul tău înseamnă viitorul nostru. Votează Florin Boca, senator.